v-am regăsit, dragi prieteni ai Escu TV, sunt Maria Ionicescu. În această emisiune, un interviu cu Radu Mihail, senator de diaspora din partea Partidului Uniunea Salvați România. Radu Mihail, senator din 2016, se află în Nord America, în vizită, în câteva orașe, pentru a-i întâlni pe românii de aici, din diaspora. Haideți să-l urmărim. Bine ați venit la Montreal! Ne v-am găsit! Care sunt obiectivele acestei vizite în Nord America din partea unui senator de diaspora din cadrul Partidului Uniunea Salvați România? Sunt două obiective foarte clare. Primul este legat de activitatea parlamentară normală. Deci un parlamentar de diaspora are ca datorire să înțeleagă care este viața, care sunt nevoile cetățenilor care aparțin circumscripției sale. Am umblat până acum prin vreo 15 țări, am reușit să ajung și în Canada. Deci era normal, era pe listă. Și în fiecare dintre aceste vizite, traseul este clar. Mă întâlnesc cu instituții, merg la instituții românești, ambasadă, consulat, Institutul Cultural Român, dacă există. Încerc să vizitez, să am un dialog poate cu asociații, la biserici și, bineînțeles, întâlniri ca cea de acum, mai mult informale, cu cetățeni din diaspora. Al doilea obiectiv este legat de participarea la un eveniment în Washington. Este forumul SIPA, un think tank care se ocupă de integrarea transatlantică și, în special, de rolul statelor din Est în această colaborare transatlantică. Și am avut posibilitatea să întâlnesc congressmen, să întâlnesc oameni din Departamentul de Stat, dat fiindcă sunt vicepreședintele Comisiei de Politică Externă, a fost un bun prilej să-mi extind contactele în administrație și în Congresul American. Legat de întrebarea, de prima întrebare, cum se vede diaspora de la București? Și mă refer în special la diaspora canadiană, românii din Canada. Așadar, informațiile care vă stau la dispoziție despre românii din Canada ajung la dumneavoastră prin intermediul consulatelor, prin intermediul ambasadei? Sursele de informare despre diaspora sunt multiple. Una dintre ele este constituită de colegii mei din USR și din Plus, care locuiesc în Canada și care sunt în mijlocul comunității, înțeleg problemele comunității și îmi comunică punctele pe care ele cred de interes pentru comunitate. Apoi, dialogul pe care îl inițiez cu oficialitățile este de obicei legat de subiecte precise. Spre exemplu, la alegeri, m-am preocupat să văd cam pentru fiecare țară care a fost situația, dacă au fost probleme, dacă e ceva de făcut pentru a îmbunătăți situația votului. La fel, Canada, știm la București că sunt probleme legate de eliminarea vizelor, de fluxul de români care vin în Canada, de modul în care autoritățile canadiene reacționează la aceasta. Deci sunt o serie de probleme care ne parvin fie în dialogul cu Ministerul de Externe, fie în mass media și de aceea când vin am deja un bagaj de puncte pe care vreau să le clarific cu autoritățile de aici și cu comunitatea. Din punctul de vedere al unui senator de diaspora, românii din Canada, și vorbesc de românii care au dublă cetățenie, care sunt fie rezidenți permanenți, fie au deja și cetățenie canadiană, în ce măsură acești oameni contează pentru ca electorat sau pentru guvernul de la București? După părerea mea, cetățenii români nu trebuie să fie priviți în primul rând ca electorat. Ei trebuie să fie priviți ca niște oameni care au o experiență deosebită în afara țării și care pot să contribuie esențial la dezvoltarea României. Și atunci, toate activitățile pe care le desfășurăm merg în sensul ăsta. Cum putem să facilităm noi, românilor de afară, implicarea lor în dezvoltarea României? Că e vorba de dezvoltarea politică, că e vorba de dezvoltarea socială sau economică, românii din străinătate și din Canada, bineînțeles, pot să facă lucruri importante pentru România. Așadar, aceasta este, să spunem așa, punctul, viziunea USR? Noi considerăm că trebuie să plecăm de la ideea asta că trebuie neapărat să-i aducem pe români acasă și să le plângem de milă celor care pleacă. Trebuie să ajungem la situația în care statul român este responsabil, statul român are o relație corectă și prestează servicii de calitate oamenilor din diaspora și oamenii din diaspora
sunt ajutați să poată să facă lucruri bune pentru România. Este îngrijorător un fenomen care se întâmplă în acest moment de câteva decenii, și anume imigrarea. Foarte mulți români părăsesc țara. Cum vede USR acest fenomen? Este o tragedie națională. Deci numai anul trecut România a pierdut un oraș de dimensiunea Brașovului. Deci în jur de 230.000 de români au ales să nu mai trăiască în România. Dacă întrebați tinerii din școli, din licee, unul din doi spune că el vrea să plece din țară. Deci sunt lucruri foarte, foarte grave și avem două lucruri de făcut. Unul este să stopăm acest flux și apoi să vedem dacă sunt lucruri prin care îi putem convinge pe oameni să vină să contribuie în țară. Care ar fi aceste lucruri care ar convinge pe oameni nu numai să nu părăsească România, să nu se desprindă de ceea ce înseamnă apartenență, de ceea ce înseamnă locul nașterii și de ceea ce înseamnă un individ care se crește într-un mediu propice. Așadar, nu numai acest lucru, dar mai ales faptul că cei plecați deja, și mă refer în special la cei din Canada. Credeți că românii din Canada ar putea să se întoarcă? Ce anume i-ar convinge, nu numai pe ei și pe ceilalți? Fiecare persoană, fiecare familie are o situație particulară. Nu putem vorbi de toți românii din Canada, nu putem vorbi de un efort, același efort pentru toată lumea. Dar sunt două aspecte clare pentru cineva din Canada, spre exemplu, care l-ar convinge că merită să trăiască în România. Și eu vă spun din propria experiență. Economic? Din propria experiență sunt două aspecte. Primul este legat de serviciile pe care le oferă statul român. Adică servicii de sănătate, infrastructură, servicii de educație pentru copii. Deci aceste trei elemente, dacă nu sunt rezolvate, oamenii nu se vor întoarce în numere mari să trăiască în România. Și de aceea programul nostru are măsurile necesare pentru a rezolva aceste probleme, care nu se rezolvă în 6 luni sau într-un an, dar putem contribui ca ele să avanseze repede. Dacă reușim să facem să progreseze această parte de dezvoltare a societății românești, să se apropie de standardul care s-a obișnuit românii în Canada, spre exemplu. Al doilea element, care poate se aplică mai puțin canadienilor, dar poate fi atractiv pentru compatrioți care sunt în țări ca Italia sau Spania, este alinierea veniturilor lor pentru a nu avea șocul reîntoarcerii în țară pe salarii la nivelele consacrate în România. Este important să vedem cum facem ca românul de afară să simtă că experiența lui internațională, experiența lui în țara gazdă, să-i valorizați. Valorizată. Avem o propunere legislativă care am lansat-o și încercăm să o dezbatem cu oamenii din diaspora, unde spunem așa: haideți să vedem, cei care au plecat din țară, au stat afară mai mult de 3 ani și își pun problema să se întoarcă, haideți să-i ajutăm să nu aibă o pierdere de salariu enorm atunci când se întorc în țară. Să simtă că pot avea un trai decent și și-ar putea permite să trăiască România. Asta statul investind în ce sens? Eliminând impozitul pe venit pentru muncă, pentru munca pe care pe salariu, pentru munca pe care o prestează, și reducând la jumătate contribuțiile sociale. Această soluție pe care o propunem și o propunem în dezbatere este legată de faptul că nu vrem să grevăm bugetul național, pentru că impozitele pe munca unor oameni care n-au muncit încă în România nu sunt o pierdere netă pentru economia românească. Iar pe de altă parte, avem soluții și ne gândim la un sistem integrat unde contribuțiile sociale, compensarea contribuțiilor sociale de către statul român să se facă din surse sigure, a spune, cum ar fi redevențele din gazul din Marea Neagră. Noi deja am propus ca redevențele din gazul din Marea Neagră să fie folosite pentru pilonul 2 de pensii. Suntem pe cale de a vedea dacă avem un mecanism prin care să direcționăm acest lucru pentru a stimula oamenii din diaspora să contribuie în țară. Ați vizitat New York, Washington, Ottawa și în această seară la Montreal. Ați găsit interes din partea românilor de aici? Ați încercat să-i cunoașteți, micile organizații care s-au format pe parcursul anilor? Ce părere aveți despre aceste întâlniri cu românii?
În fiecare din întâlniri am discutat cu oamenii nimoși care au avut inițiative și fac eforturi, din păcate, în cele mai multe cazuri individuale, de a ține comunitatea împreună, de a oferi evenimente sau lucruri... O formă de solidaritate. Da. Ce ne lipsește și în Statele Unite și în Canada, ca și în multe din țările europene, este o coagulare mai clară a comunității. Oamenii sunt destul de dispersați. Din fericire, în jurul bisericilor se formează grupuri, minci, comunități care se întâlnesc și își aduc aminte că sunt români. Cred că putem trece la pasul următor, care este de a găsi în fiecare țară obiective clare pentru românii de acolo. Spre exemplu, în Statele Unite am avut discuții despre modul în care România beneficiază de lobby în Statele Unite. Am vrea ca acele sute de mii de români care sunt în state sau acele sute de mii de oameni care sunt de români care sunt în Canada, încet încet să construiască, să se constituie într-o forță de lobby importantă, să poată să aibă obiective alături de statul român. În Canada, exemplul pe care l-am în minte este cel al vizelor eliminării vizelor pentru Statele Unite. Sunt convins că dacă am avea o inițiativă coerentă la nivel înalt, unde statul colaborează cu comunitatea și face lobby pentru eliminarea vizelor, putem avansa mai repede decât facem acum. Și mai sunt și alte exemple de implicare pe care o consider utilă. Din foarte multe discuții legate de comunitatea românilor din Montreal, cel puțin, s-a concretizat un singur ideal care rămâne încă la nivel de utopie, crearea unui centru cultural românesc. Ce părere aveți despre realizarea unui astfel de proiect? Din păcate, există o lege prost făcută care reglementează modul în care statul român poate să creeze centre comunitare. Legea nu e funcțională, există de 3 ani, cred, dacă nu mai mult. Nu există procedură de până în aplicare. Nu numai atât, dar numărul de comunități care s-au lansat într-un proiect, în a concepe cât de cât proiectul, este foarte mic, pentru că oamenii n-au încredere în capacitatea statului român de a-l duce la capăt. Eu cred că trebuie să insistăm, să sprijinim oamenii din comunități să continuă să aibă inițiativa. Știu că sunt inițiative, spre exemplu, în San Francisco, și în Europa în câteva locuri, la Roma, spre exemplu. Acești oameni care vor să aibă un centru comunitar, recomandarea mea este să facă ei pașii cei mai concreți, care sunt. Dom'le, ne întâlnim și vedem ce înseamnă acest centru comunitar pentru noi. Vrem o sală de 200 de metri pătrați, cu un pian, cu un televizor și cu două canapele, abar n-am. Unde vreau să se întâmple evenimente muzicale, să am o bibliotecă de minim 1000 de volume și nu mai știu ce. În momentul în care ei își descriu visul, soluțiile se vor găsi. Pentru că putem pune presiune pe guvern să aloce fonduri din fondurile Ministerului Românilor de Pretutindeni pentru astfel de proiecte. Dar trebuie să fim proactivi și să presăm tot timpul autoritățile să finanțeze lucrurile care sunt cu adevărat utile comunității. Și care privesc un număr generații de români din Canada, pentru că vorbim aici în Canada cel puțin a treia generație, copii care se nasc cu copii de români, care se nasc aici și care se văd într-un fel abandonați 100% de țara, să zicem, părinților lor. Acești copii ar trebui să fie în interesul guvernului de la București? Canada nu e un caz special. Deci vă dau exemple din țări foarte apropiate, din Italia, din Spania, unde părinții aleg să nu-și mai învețe copiii limba română. Nu pentru că ar fi antagonizați cu România, ci pentru că nu văd un interes și nu văd că statul român... Nici măcar ca pe o limbă străină? Soluția nu e acolo. Soluția este să avem programe de promovare a limbii și culturii civilizației române bine finanțate, bine structurate. Am avut un început în Europa mai ales. Din păcate, programul nu s-a dezvoltat la nivelul la care eu cel puțin aș fi sperat să o facă. Și această atenție se poate manifesta și prin alte tipuri de măsuri. Spre exemplu, noi avem în gând să facem un program de sprijin pentru ca tinerii din diaspora să poată veni să vadă țara. Să sprijinim
studenți din români din diaspora să vină să facă stagii sau să studieze un semestru sau două în, în România. Toate lucrurile astea adunate pot să, să creeze valoare. Ce mi se pare important e că am descoperit o generație, inclusiv aici în Canada, am avut un exemplu, de tineri care au plecat din țară când aveau 9 ani, 12 ani, care n-au avut timp să înțeleagă bine România direct, dar care și-au făcut o imagine foarte interesantă despre țară. Pe de o parte spun, a, e o țară cu dificultăți, acolo merg țăranii cu căruța și cu boi, acolo la mine, la bunica în sat, nu-i canalizare, e noroi, sunt conștienți de, de dificultăți. Dar pe de altă parte spun, a, acolo e locul unde bunica mi-a povestit ea când eram mică și mergeam pădure și culegea ciuperci și se juca cu zmeul și făcea și trăgea. Așadar a sesizat acest reflex identitar al românilor și el după a treia generație. Absolut, și este curiozitatea care îi împinge să spună, aș vrea să merg să contribui cumva la dezvoltarea României. Deci ei se văd pe ei înșiși în, având o aventură în România. Și pentru mine asta este un cârlig extraordinar. Dacă un tânăr ajunge în România și începe să înțeleagă cum e țara de fapt, sunt șanse mari ca el să, să rămână cu un atașament important. I-ați văzut în patru orașe din Nord America, pe românii de aici. O întrebare puțin mai personală. I-ați văzut fericiți? Fericirea e un lucru foarte personal. În general, cei care au plecat, eu vă spun din propria inițiativă, în momentul în care ți-ai rupt rădăcinile din țară, e foarte greu să fii pe deplin fericit. Pentru că vei fi tot timpul între două lumi. Deci fericire 100% pentru diasporeni, din păcate, e mai greu. Pe de altă parte, i-am văzut împliniți pe foarte mulți dintre ei, oameni profesioniști, oameni muncitori și oameni care vor să ajute țara. Și asta mi se pare important. USR-ul a avut un procent foarte important la alegerile europarlamentare. Ce așteptări aveți la alegerile viitoare prezidențiale? Noi vrem să dăm României un tur 2 al alegerilor prezidențiale cu care românii să se mândrească. Să fie pentru prima oară când românii vor alege în turul 2 între doi oameni care vor dezbate lucruri concrete, idei, vor discuta despre dezvoltarea țării. Suntem convinși că Dan Barna este foarte, foarte bine plasat să ajungă în turul 2 și de-abia așteptăm să vedem cum vor evolua lucrurile atunci. Vă mulțumim foarte mult pentru acest interviu. Vă facem cunoscut că de 5 ani la Montreal există programul ESCU TV în limba română, difuzat pe un mare canal, ISI Television. De asemenea, vă mulțumim și vă dorim succes în alegeri. Mulțumesc mult și spor la treabă în continuare. În ce măsură credeți că senatorul USR ar putea să ajute diaspora din Canada? S-ar putea face un pic în revers. Ce ar putea să facă diaspora de aici pentru românii din țară? Și ne gândim să facem, poate să venim cu o mică strategie și cu un plan în care să implicăm și pe reprezentanții diasporei în Senat, în Parlamentul României. Și poate că împreună am reușit să dăm o mână de ajutor ca să îmbunătățim un pic pe unde se poate, probabil într-o foarte mică măsură, dar e mai mult decât zero, pe cei care încă sunt în România și care au într-adevăr se confruntă cu probleme serioase. Aș adăuga aici că mi se pare o idee foarte bună. Cred că punctul forte al Canadei este administrația. E o administrație extraordinar de sănătoasă și cred că dacă s-ar face un schimb de experiență și probabil niște workshop-uri sau un fel de training pentru cei din administrația din România, asta ar putea să întărească procesul și rapiditatea prin care țara s-ar putea pune înapoi pe picioare, pentru că este într-o situație jalnică acum. Și asta ar fi punctul, poate un punct în care am putea noi ajuta de aici din Canada, pentru că ăsta este punctul forte al canadienilor. Credeți că românii din Canada au foarte multe de spus, o experiență foarte bogată și ar putea să ajute pe cei din România? Da, de exemplu, aveți aici un viceprimar care este român la aici în Montreal și care este foarte bine apreciată. De ce nu?
Credeți, dumneavoastră credeți că vizita senatorilor din diaspora, în diaspora canadiană și nu numai, este un lucru benefic pentru români? Da, eu cred că da. Ar trebui să pentru românii din diaspora sau pentru românii din țară? Da, eu cred că da. Este un mijloc de a-i aduna puțin împreună, de a-i face să-și păstreze încă interesul față de țară, față de patria mamă, cum zicem noi, chiar dacă, din păcate, mai ales tinerii, probabil nu se vor mai întoarce. Dar măcar pot contribui ca să îmbunătățească încă o dată un pic viața celor rămași în țară. M-am interesat despre activitatea domniei sale și despre activitatea parlamentară din ultimii ani a domniei sale și am observat că, într-adevăr, a avut o activitate care merită apreciată din punct de vedere al diasporei, deci proiecte legislative în interesul nostru, al românilor din afara României. De exemplu, un proiect legislativ care prevede majorarea numărului de parlamentari pentru diasporă de la 6, 2 senatori plus 4 deputați, la 10, 4 senatori și, sau la 12, 4 senatori și 8 deputați, ceea ce ar fi o reprezentare mai bună pentru românii de aici, sau o inițiativă recentă, un proiect legislativ care prevede scutirea de impozite pe diferite perioade de timp a românilor din diaspora care ar fi interesați să se întoarcă înapoi în România. Deci, diferite proiecte care vin, într-adevăr, în avantajul românilor din diaspora. Sau votul prin corespondență, la fel, este un proiect la care a muncit și domnia sa. Deci, cred că și-a făcut, într-adevăr, treaba din punct de vedere al nostru, al românilor din diaspora și merită apreciat pentru asta. În plus, este și o prezență foarte, foarte agreabilă și știe să-și prezinte proiectele pe care la care a lucrat. Yeah.